Salutare tuturor! O vorbă înțeleaptă spune că trandafirul nu se supără dacă îl tai, se supără dacă îl uiți. Iar dacă îl uiți acum, nu te mai bucuri de florile de trandafir. Suntem la un moment foarte important pentru trandafirul de dulceață. Lăstarii au pornit frumos, frunzele sunt bine conturate, iar bobocul începe să lege. Este exact momentul în care se decide dacă trandafirul va avea floare și cât de multă va fi. Rămâneți alături de mine până la sfârșit și vă voi arăta ce probleme apar în această perioadă la trandafirii de dulceață, cum le recunoaștem, cu ce și cum le combatem. Cele mai importante 3 boli care apar la trandafirul de dulceață sunt următoarele: făinarea, pătarea frunzelor și rugina frunzelor. Dacă nu le combatem acum, nu vor omorî trandafirul, dar îl vor slăbi. Iar un trandafir slăbit înseamnă la trandafirul de dulceață mai puțină floare. În primul rând, făinarea la trandafir este o boală fungică provocată de o bacterie numită Podosfera panosa. Este o bacterie care face ca pe frunze să apară un praf albicios, care ulterior se întinde pe lăstar și îl face să se usuce. Slăbește planta și florile devin din ce în ce mai puține. Pătarea la trandafir este o boală fungică provocată tot de o ciupercă și se numește diplocarpon roze. Apare la început ca niște pete negre, negricioase, cenușii negricioase pe frunză, care ulterior se măresc și fac ca frunza să se usuce. Uscându-se frunza, nu se mai produce fotosinteza și atunci planta nu mai înflorește. Cea de-a treia boală care apare la trandafirii de dulceață este tot o boală fungică, deci tot o ciupercă este la baza ei. Ciuperca se numește Phragmidium și apare la început cu niște pete gălbicioase, galbene pe fața frunzei. Mai târziu, pe dosul frunzei, apar niște puncte portocalii mici, niște pustule mici, pe care dacă le atingem, se ia un praf portocaliu pe mână. Dacă această boală nu este combătută, ea avansează și va duce la uscarea lăstarilor. Toate aceste 3 boli fungice le pot combate cu un fungicid de sistem. Cel mai bine se potrivește Scor 250 EC. Un dozaj de 2,5 ml la 10 litri de apă este perfect. La fel de bine pot folosi și Topaz 100 EC. Tot la fel un dozaj ceva mai mic de 2 ml la o găleată de 10 litri cu apă își atinge obiectivele. Un alt obiectiv pe care trebuie să-l avem la acest moment în vedere la trandafirul de dulceață sunt dăunătorii. Cei mai importanți dăunători ai trandafirului de dulceață sunt afidele și puricii trandafirului. Afidele sunt acei gândăcei micuți, albicioși, care se instalează pe lăstarul de trandafir și sug seva din bobocul trandafirului, făcându-l să se usuce înainte de vreme, să nu mai înflorească. Puricii trandafirului se instalează pe lăstar, rod din frunza trandafirului, făcând niște găuri mici, vizibile. Câteodată ajung să formeze așa numite site în frunza trandafirului. Ambii dăunători, atât afidele cât și puricii trandafirului, îi combatem cu un insecticid sistemic. Cel mai eficace insecticid pe care l-am folosit la trandafirul de dulceață este Mospilan 200 SC. Cu un dozaj de 3 grame la 10 litri de apă am rezolvat problema insectelor din trandafirii de dulceață. Este un insecticid sistemic, acționează din interiorul plantei și are o remanență destul de mare, astfel încât până după culesul trandafirilor să nu mai avem probleme cu insectele în trandafiri. Câteva aspecte înainte de a trece la stropit. În primul rând, stropitul se face dimineața de vreme sau seara către apusul soarelui. În al doilea rând, trebuie să alegem o zi în care să nu bată vântul, să nu avem temperaturi mai mari de 20 de grade Celsius și, în egală măsură, după ce am stropit, să am un interval în care să nu plouă.
și, nu în ultimul rând, stropirea se face uniformă, astfel încât să acopere ambele fețe ale frunzei și întregul colet al trandafirului. Și încă un lucru foarte important. Tot ceea ce vorbim aici despre trandafirii de dulceață este valabil și la trandafirii ornamentali. Dăunătorii sunt aceiași, bolile sunt aceleași, tratamentul este același, doar scopul diferă. Spun scopul de ce? Pentru că în cazul în care la trandafirul de dulceață vrem să folosim florile pentru dulceață de trandafiri sau pentru alte produse pe care să le obținem din flori, atunci trebuie să ținem cont de un lucru foarte important. Acest tratament este singurul tratament care îl mai facem până ce bobocii trandafirului se vor deschide. Deci, înainte de legatul bobocilor, este ultimul tratament. După ce bobocul a legat, că mai avem boli, că mai avem dăunători, nu mai facem niciun tratament. Dacă facem tratamentul acum, la timp, plantele vor răspunde și vom avea trandafiri bogați, cu flori exact așa cum ne-am dorit noi, curate și plăcut mirositoare. Dacă filmele pe care vi le propun eu, bazate pe experiența mea reală din gospodărie, considerați că vă sunt utile, abonați-vă, vă rog, la canalul nostru de YouTube Fantastica Viață de la Țară și dați-mi acolo un comentariu în care să-mi spuneți dacă vă sunt utile tutorialele mele. Fiecare comentariu mă ajută să duc la bun sfârșit acest proiect. Până la următorul film pe care o să-l facem, vă doresc să aveți spor la lucru și o curte plină de trandafiri.